Hai să-ți arăt cum facem poșuri cu vârf rigid din punguțe de celofan. Pentru cel mai mic poș vom avea nevoie de pungă din celofan de 14 x 20 de centimetri, bandă adezivă, un cuțit sau un cutter și o cariocă cu care vom desena mijlocul laturii lungi. Facem demonstrația cu o hârtie ca să vedeți mai bine cum îndoim laturile. Pe mijlocul laturii lungi, cea de 20 de centimetri, facem un semn cu carioca. Îndoim latura lungă peste semnul pe care l-am făcut, apoi îndoim partea rămasă peste prima parte. Se formează astfel un vârf închis sau cu o deschizătură minusculă. Putem mări sau micșora gaura trăgând cu degetul mare în sus sau în jos interiorul pungii. Lipim poșul cu banda adezivă în lungul laturii exterioare. Tăiem punga pe toate laturile. Obținem astfel două bucăți de celofan din care vom face două poșuri. Formăm poșul așa cum am procedat și cu hârtia. Acum însemnăm mijlocul laturii lungi, prindem de partea de jos, o îndoim peste semn, fixăm celofanul și răsucim cealaltă parte peste. Reglăm mărimea găurii din vârf. Noi vom închide punga de tot și vom tăia vârful așa cum ne convine. Lipim cu banda adezivă și punguța este gata.